Juniolatul cel mai mic nivel am început cu, se chema Moncalieri, era pe vremuri aia, echipa mare era pe Liga 4. Și de acolo am avut noroc că m-a văzut Juventus, de acolo m-a luat Juventus la 13 ani, am plecat fără familie acolo și de acolo a început, se pot să zic, cariera mea de fotbalist. Eram eu copil, înainte să mi prinde Juventus, fiecare făcea antrenament cu, nu știu, unul cu tricou de la Juventus, unul cu tricou de la Roma, unul cu tricou, nu știu, de la Napoli, fiecare cu tricou care vrea. A ajuns la Juventus, primul lucru, ne-au dat o geantă, 3-4 foițe, 3-4 training de antrenament, ghete le cumpăra Juventus, nu cumpăram noi, aveam sponsor. Manușe de portar, tot ce aveai nevoie. Mâncare, cazare, tot asta ce înseamnă era toți plătit de la Juventus. Eu te fac un exemplu, când mergeai la turnei, în afara de Torino. Înainte să noi intram la masă, stăm tot afară, nu antenor, acompaniator, omul care te aducea la turnei. Te făceai să te așezi la masă. Când venea antenor, în fața la scaune, când venea antenor, el făcea un semn, fiecare scotea scaun, se băga, se mâncava. Când plecam de la masă, antenor, știi ce facea? Se ducea să vedea cine a lăsat murdarul masa, cine din este. Adică unul zice, asta sunt prostii, ce înseamnă asta să ajungi futbalista? Dar nu, asta te învețau deja disciplină. Sunt lucruri foarte importante, mai ales când este un colectiv, că nu joci singur în fotbal. Ai mai mulți, trebuie să te respectezi colega. Când am făcut un an antrenament cu echipa mare de la Juventus și am făcut un antrenament, un an zilnic cu ei, tu știi, te gândești să ajungi acolo, nu știu, Del Piero, Zidane, adică greșești un pas, te înjură, nu? Nu. Cum vorbea, crede-mă, cu mine Zidane, vorbea și, nu știu, cu Del Piero sau cu din Est. Adică și este exemplii de asta fotbaliști mari, imensi, era un exemplu pozitiv, știi? Pentru asta eu când venea un copil la noi în echipa, de multe ori auzeam un coleg care nu înjură așa sau din Este, mi venea, stai o secundă, oprește-te. E și adevărat că s-au schimbat vremuri, eu te zic, eu când am intrat în vestiar, să beau un par de apă, întrebam, pot să beau și eu un par de apă? Adică era o vreme diferent, vorbeau cu colegi, că nu erau colegi, erau fotbaliști mari. Acum tu intri în antrenament și vine unul care măcar n-are. Ce faci, frate? Cum ești? Ce faci, frate? Fratele meu stă în Italia. Când am venit în România în 2010, după că am pierdut play-off să mă duc în Serie A cu echipa Grosseto, veneam în Serie B. Și aici, exemplu, CFR în anul aia juca în Champions League. Prima clasată în România mergea direct în grupe Champions League. Și am crezut că pentru mine să fie un plus și chiar te zic, nu m-a părut rău de decizia care am luat. La mine problema cea mai mare, sincer te zic, au fost, după 10 ani de România, de Liga 1, au fost chestii care s-au întâmplat niște probleme. Te fac un exemplu. Peste 2-3 luni au venit președinte care m-a zis, ai salariu prea mare, hai să dăm mai jos, sau chestii care la mie m-au părut incredibile, sau niște clauzule pe contractul, dacă echipa nu merge bine, putem să reziliăm contractul. Adică am văzut că un fotbalist aici niciodată poate să fie liniștit, poate să se gândește numai la fotbal. Știi ce zic? Ce fel de fotbalist să semnezi un contract că când vrea un președinte să te dă afară, te dă afară? Adică o zi el se treze, ai pleci afară. E greu, înțeles? Adică să stai tot timpul numai concentrat numai pentru fotbal. Că știi că la momentul, domnule referi, să se întâmplă accidentare ceva, ce fac, te dau afară? Sau asta mie m-a șocat la moment dat, că de multe ore când președinte vorbeau direct cu tine de probleme și măcar nu vorbeau cu impresariul tău, înțeles? Și eu nu mi se pare corect că eu trebuie să vorbesc cu un președinte. Acolo trebuie să se ocupa impresariul. Impresariul trebuie să se ocupa despre mine. Și mi zice, Ale, uite, sunt probleme asta. Pentru o perioadă trebuie să te antrenezi cu echipa a doua, că antenor nu le place de tine. Nu am discutat niciodată dacă un antenor m-a bagat sau nu m-a bagat la un meci. Niciodată. Pentru că e alegerea de un antenor. Trebuie să ai și puțin de răbdare la un fotbalist sau când sunt probleme. Nu trebuie să vorbești direct cu un fotbalist. Tu se vorbești direct cu impresariul lui și fotbalista se lasă să se concentreze numai la fotbal. Financiar la început și pot să recomand să nu se gândesc numai la bani. Să nu se gândesc numai la bani, mai ales că la început știi cum e. Poate că te sună echipa care te oferă mai mult. Poate că acolo joci mai puțin sau alta care te oferă mai puțin, dar poate că te dă mai mult meciuri în picior. Da. Adică nivelul de meciuri în picior. Se joacă cât mai de mult. Important e când ești mic, se joci cât mai de mult. Indiferent la ce nivelul joci. Mai mult joci, mai bine. Degeaba tu, nu știu, ești copil sau ești la juniorat de la Juventus, de la Steaua și nu faci niciun meci, sau măcar joci la juniore de echipa no-name și joci meci din meci. Am avut colegi că când erau mici, pareau că ajungeau la națională și colegii care nu-mi părea un leu și chiar au ajuns la națională. Ale, mulțumesc că ai venit. Grazie a te. Te mai așteptăm. Non si scherza, vi aspettiamo.